χέρια τη ζωή μου είπες να δέσω και μ' άφησες να πέσω. Το πρόσωπό μου παγωμένο και νεκρό, σαν πέτρα που έμαθε τα δάκρυα να στεγνώνει. Απόψε ο έρωτας αφήνει το τιμόνι κι εγώ βαδίζω μόνη. Ποιος ουρανός να μας χωρέσει και τους δυο, ήρθε ο καιρός να κάνω κάτι πια κι εγώ. Τραβάω λοιπόν σ' όλα μια κόκκινη γραμμή, σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Αφού το θες, ας είναι αυτή η πιο μεγάλη μας στιγμή. Τραβάω λοιπόν σ' όλα μια κόκκινη γραμμή, σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Αφού το θες, ας είναι αυτή η πιο μεγάλη μας στιγμή. Το πρόσωπό μου ένα παράθυρο κλειστό, λιωμένο σίδερο το σώμα που κι αν πιάσω. Εσύ που με έκανες γυαλί να μη σκουριάσω, γιατί ζητάς να σπάσω. Το πρόσωπό μου ένα μπαλκόνι σκοτεινό, που εσύ δεν τόλμησες ποτέ σου να κοιτάξεις. Μόλις θα φύγω το άγγιγμά μου να μην ψάξεις, μη με φωνάξεις. Ποιος ουρανός να μας χωρέσει και τους δυο, ήρθε ο καιρός να κάνω κάτι πια κι εγώ. Τραβάω λοιπόν σ' όλα μια κόκκινη γραμμή, σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Αφού το θες, ας είναι αυτή η πιο μεγάλη μας στιγμή. Τραβάω λοιπόν σ' όλα μια κόκκινη γραμμή, σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Αφού το θες, ας είναι αυτή η πιο μεγάλη μας στιγμή. Τραβάω λοιπόν σ' όλα μια κόκκινη γραμμή, σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Αφού το θες, ας είναι αυτή η πιο μεγάλη μας στιγμή. Acesta a fost programul organizat de elevii școlii gimnaziale Sascu Sat. Vă mulțumim! Programul artistic al copiilor se va termina cu o scenetă ușor hazlie, în care se va explica folosirea limbilor străine. Vai, ce plictiseală este numai la aceste uiți. Ia vezi, Daniela, ce e pe doi? Talk show cu Florin Piersic. Demodatul ăsta? Hulurăs, nu mai supăr TVR-ul ăsta. Ai dreptate, Flori. Ăștia difuzează numai programe pentru babaci. Noi ăștia tineri nu avem la ce să ne uităm. Da, să dea și talk show cu de-ăștia mai tineri, mai la modă. Mie îmi place Florin Piersic. A fost bărbat bine la viața lui. Ai dreptate, dragă, dar numai în final. Adică a fost odată, când era o mică fată. Păi aici este Florin Piersic, dincolo e viața satului. Propuneți voi altceva. Da, propunem să te duci, să te urci pe stâlpi și să-i ajuți pe ea să pună cabluri. Poate ne clătești noi cu alte programe. Să-i pună și apoi mă duc să întind cablurile. Acum sunt la Mărăști. Cei de la Drăgășani au canale, dar nu au stâlpi. Oricum, până la Revelion sau cel puțin până la Paști, o să aveți la ceva clăti ochii și tu și Flori. Ar fi bine să se grăbească, tocmai acum când vin și verișoarele noastre din Anglia, să nu ne facem măcar de râs. Ce or să creadă? Că trăim în sălbăticie. Verișoare din Anglia? Ce zi astăzi? Joi. M-au sunat și au spus că trebuie să vină astăzi. E joi.
Hello, el vine abia marți. Nu, nu înțelegi, m-au sunat și a spus că vin astăzi. Și nouă, de ce nu ne-ai spus? Am uitat, pur și simplu. E ora 2. Haideți măcar să ne așteptăm la stația de autobuz. What's this? We had already arrived and our cousins are not here. It was necessary that they expected us at the airport. Where could they be? Here is nobody, just us. Maybe we took the wrong way. Maybe this is not a good address. Let's see. Romania, the district of Bacău, Sascut village, the three cousins of us, Flora, Daniel and Michelle. This is the address, but where are they? Let's wait for them. I hope they will arrive faster because I'm hungry. I want to have a bed, and after that I shall go to bed, and I am so tired. I'm bored too. It was a pretty bad travel, but it could have been worse. Now I am tired too. What could we do to enjoy ourselves? Let's see what we have. We could mix socks, eat pumpkin seed, or watch TV. Let's watch TV. 1, 2. 1, 2. What's this? 1. Uitați-le, fetelor, v-am spus să-și descurce și singure să ne găsească. Ce speriate sunt. You have just 2 programs on TV station. Ce dracu zice asta? Doamne, ce față face. Ne-au luat telecomanda, ne-au descoperit secretul cu TVR-ul. Da, ne-am făcut de rest televizorul. This is unbelievable. Where have you run into? Nu, asta deja mă enervează. Cum dracu să ne înțelegi noi pe îngrizacile astea? Sunt verișoarele noastre. Haideți să le salutăm măcar, nu? Da, să le salutăm. Dar cum? Eu sunt foarte la engleză. Și eu la fel. Dar știu că se zice ceva cam așa. Hello, how are you? Hello, nice to meet you. Nice to meet you. Spun și așa să nu crede că sunt mai proastă ca voi. Foarte bine. Și apoi continui cu How was your travel? It was pretty bad, but it could have been worse. Bine deșteaptă, totuși are știu totdeauna mai multe. Dar nu sunt văzut bine de ceilalți. Nu trebuie să fii tocilar ca să știi măcar atât. Ai. Lasă de bancuri. Mie îmi place mult să merg la discotecă și în fața băieților nu trebuie să spichești engleză. Le place mai în spaniolă și face mult decât engleza voastră. Pe care o vezi la telenovele, care îmi plac așa de mult. What did she say? She said something about speak and hablar. Eu nu am nicio spaniol. Stați așa, fetele astea e de-a mea. Cum ziceai că te cheamă? Adică cum e? Ea Blas? Yo soy Alice. Mucho gusto a verte. Cu asta vorbesc eu, ce am întâmplat vouă. Mi hermana dice que vos tiene solo 2 programas de televisión. Sí, pero de rebelión tenemos muchos programas. Alice, what were you talking? I don't understand. De ce începe sursa pe asta? Let them alone, Vicky. It seems that both of them speak Spanish. They are very happy to talk. Bravo. Alea vorbesc în spaniolă, astea în engleză și nu mai înțeleg nimic. Alo, pe mine nu mă facă nimeni în seamă. Dacă toți sunteți așa de deștepte, ce-ar fi să traduceți și mie ce vorbiți cu astea două? Nimic important. Facem și noi o conversație, nu vezi? V-ați aliat cu astea două, mă credeți proastă, dar las că vă arăt eu. Știu și eu ceva în limba lor. Silence, please! Atât știu și eu ceva. Atât știu și eu, că mereu țipă profa la mine să fac liniște. Parcă mai zicea așa. Pay attention, please! Very well. I'm ready to speak English too. Bine că ai învățat măcar atât de la profa. Știu mai multe, știu mai multe. Ia ascultați. Chiar așa? Haideți mai bine să cântăm un cântec, să nu mai bine dispunem. How nice. This is one of the favorite songs. Spune că acesta este unul din cântecele lor preferate. Spune că știm și altele. Tocmai a spus. I have a proposal. Let's sing. We are the world. Very well. We know this is one of your songs. Ce zic astea? Spune că știu și ei unele din cântecele noastre. Păi să cântăm. Ce mai așteptați? Că ne prinde Crăciunul. Daniela, dă tonul. Dau